Stat i-a amenințat cu închisoarea pe profesorii unui liceu din capitală dacă strâng de la elevi bani pentru BAC. Iar eleva care a dezvăluit cum sunt șantajați școlarii pentru bani era pe punctul de a se trezi cu nota scăzută la purtare. Așa arată învățământul românesc în anul de grație 2014. Operațiunea Fondul de Protocol este mai lungă și mai greoaie decât o oră de limba engleză. Premierul cere măsuri și de termen 2 săptămâni. Apoi îl va scoate pe ministrul educației la tablă. Știți, a vorbit tata cu... Draga mea, educația nu ți-o poți cumpăra. Toamna trecută, Ministerul Educației a lansat un spot anticorupție. La teorie, lucrurile au stat perfect. Practica însă i-a omorât pe toți, încet și sigur. Acum s-a ajuns în situația în care oficialul desemnat de minister să rezolve problema a trecut la amenințări. Vă rog, verificați când ajungeți acasă cine are în liceu, la clasa a 12-a F, ședință în această seară. Să spună dirigintelui că nu trebuie să strângă 270 de lei pentru bacalaureat, că îl arestăm. Le-a spus președintele Comisiei Naționale Anticorupție directorilor de școli într-o ședință ieri. Diriginta a fost avertizată să fie atentă că o arestează. Părerea mea este că le-a spus ca să ne demonstreze nouă că ei știu tot. Ar fi putut să infiltreze pe cineva și să facă un flagrant. În fața jurnaliștilor, Gabriel Ispas a dat-o în sinonime mai blânde. Poate liceul nu există. Arestăm, venea într-un context mai larg în care spuneam în felul următor: vreți să ajungem ca în vară să ne anunțe organele abilitate că îi arestăm? Dacă suspiciunile ar putea fi arestate, atunci să zornăie cătușele, pentru că oficialul de la minister spune că acea clasă nu există. Dacă scopul a fost atins în sensul de a sensibiliza directorii, profesorii, că nu trebuie să facă, eu sunt foarte fericit. Dacă pentru asta trebuie să fie nebunul de la curtea regelui, adică eu, categoric îmi asum acest rost. Profesorii interpretează amenințările altfel. Șpaga nu e șpagă, e protocol, iar fără protocol, profesorii ar muri de foame în timpul examenelor, mai ales că ministerul nu scoate un leu pentru un sandwich. Deci, educația din orice parte ai privi-o trece prin stomac. Vrei să facă treaba la timp și de calitate, dar să nu-i asiguri nici bonuri de masă, nici nimic. Este imens de mult, 270 de lei de copil niciodată nu s-a strâns nicăieri în nicio școală. În școli continuă anchetele pentru banii ceruți de diriginți. Părinții vin cu noi dovezi înregistrate. Una dintre ele este din Consiliul Colegiului Constantin Chirițescu. Profesorii sunt deranjați mai mult de faptul că cineva i-a înregistrat. Nu contează că au cerut și nici ce. Vă dați seama ce o să pățească la ore, pentru că fiecare profesor or să-l agreseze psihic de acum încolo. Copilul ăla trebuie să fie mumă de deșteptăciune ca să poată să mai stea în această școală. Povestea șpăgilor din educație a ajuns la guvern. Premierul nu știe dacă șpaga e o regulă și educația o excepție, așa că cere măsuri concrete. Termenul limită este de 2 săptămâni.